Poftim. Poftim, plicul, Lavinia. Acum cred că ai înțeles că trebuie să renunți la Peter. Să nu-l mai revezi niciodată. Am înțeles. Și îți închipui că am să mă mulțumesc numai cu făgăduiala asta smulsă cu Desila? Trebuie să am certitudinea. Înțelegi? Certitudinea. Ai făgăduit că faci orice pentru mine, Vini. Orice. Îți dai seama? Ai făgăduit? Ce vrei să spui? Cum ce? Ce gânduri groase, ce ascunzi. Vini. Și de ce mă privești așa? Sunt clipe în care tu nu mai ești nici sora mea, nici mama mea, ci o străină cu păr frumos. Poate că ești Marie Brantôme. Și să mai spui că nu sunt fantome în casa asta. Nu se poate, tu ești nebun. Nu te cred. Ești în stare. Alminter, n-aș fi sigur că n-ai să mă părăsești. Numai așa n-ai să mă părăsești. N-ai să îndrăznești. Vei fi la fel de vinovată, la fel de blestemată ca și mine. Dacă n-am certitudinea că n-ai să mă părăsești, am să nebunesc. Tu vrei să nebunesc și să mărturisesc tot. Asta vrei. Vini. Vini, hai să mărturisim totul. Să ne ispășim pedeapsa. Hai să ne găsim liniștea, Vini. Liniștea. Lașule, n-a fost decât un act de dreptate. Te urăsc. Mai bine ai fi mort. Ești prea scârnav ca să meriți să mai trăiești. Dacă n-ai fi laș, te-ai sinucide. Vine, vine cum poți. Aș vrea să nu mai existi. Vine. Încă un act de dreptate. Nu. Nu? Vrei să mă împingi la sinucidere, așa cum ai împins-o pe mama? Da. Da, da, doar așa o să-mi recapăt liniștea. O să o regăsesc pe mama, insula mea pierdută. Și moartea e o insulă a păcii. Mama mă așteaptă acolo. Da, mama, am să vin. Am să te rog să mă ierți și am să-ți povestesc. Tu ești aici în casă, mama. Mă auzi? Te simt aici, în casă. Te aud cum mă chemi. Mă aștepți, vrei să mă iei cu tine? Mamă! Stai! Orin! Orin! Dă-te la o parte! Nu! Dă-te la o parte, mă așteaptă mama! Tu ești Peter. Ești de la plecat? Da. A plecat acasă. Eu mă duc în birou să-mi curăț revolverul. E bine că ai venit, Peter. Îi vei ține de urât. La veni ei. Ruginesc a furisitele astea de arme. Orin. Orin. Ce l-a găsit să-și facă tocmai acum de lucru cu revolverul? L-am în brațe, Peter. La veni. Hai spune-mi că mă iubește. Dragostea înainte de orice. Nimeni n-are dreptul să ne împiedice să ne găsim liniștea. Peter, ne vom căsători. Vom avea casa noastră cu grădină. Vom fi fericiți, Peter. Îmi place tot ce se înalță simplu, firesc către soare. Tot ce crește drept și puternic. Urăsc, urăsc tot ce-i strâmp, întortocheat. Tot ce se macină pe sine și piere în umbră, în afara vieții. Peter, nu mai pot. Nu mai pot să aștept. Ce-a fost asta? Ce-a fost asta? Orin, iartă-mă, iartă-mă, Orin. Portretele voastre, voi, Menani, ce mă priviți așa? Nu era ăsta singurul mijloc să apăr, să păstrez tainele voastre? Uite. Închid plicul aici, în sertar.
Acum s-a sfârșit. Pentru totdeauna cu voi. Melanie. Acum sunt fiica mamei mele. Nu mai sunt a voastră. Am să trăiesc. Am să trăiesc în ciuda voastră. Trebuie să mă duc acolo. La Orin.